Salutare și bine v-am găsit la un episod. Mă joc Slender și da, să vedem. Trebuie să găsesc o pagini într-o pădure în care e și Slender. Mă rog, sper să nu ții prea tare. Și hai să vedem. Unde era? Nu cred că va apărea acum. Unde e? Slender. Unde ești, Slender? M-am mai jucat înainte odată și am ajuns la 4 pagini și m-am obișnuit puțin, dar e destul de aiurea când sare la în față. Să văd. Nici o pagină, nimic până acum. Nu mă aș în spate, sper să nu fie nu. O casă acolo. Ce mă sperie. E doar fum. Bine, haide să... Dar am impresia că el apare doar după ce găsești prima pagină. Deci... Da... Ups. Zoom de acolo. Casă. Da, nu știu dacă apare. Așa. După ce găsești prima pagină, se aude un sunet. Un bang. Repetat și... Să vedem, aoleu, ce scrie aici, nimic. Opa. Am luat-o și acum e posibil să apară nenorocitul. Aoleu, un gard, bine. E puțin frică să nu sară în față. Stai să vedem. Zice mi-a probabil să apară. Asta nu zic așa că o să merg cu lanterna așa. Aoleu. Dacă alerg o să-mi apară o față blădată și e prea frumos. Ești, mă. Dacă nu pot să-l vască nenorocitul ăsta că e relevant cu toate, dar ți apare în față. Nu e nicăieri. Ce e mult fum. Nu prea pot să-l vezi bine. Nu mă uit în spate că am impresia. În spatele meu, firar. Firar în spatele meu, mai mult ca sigur nu vreau să mă fac. Să nu apari. Da, nu prea e nimic pe aici. E foarte pădure. Deci măcar n-a apărut sau o a doua pagină. Nu știu ce să fac. Măcar am o lanternă și sper să nu mi se consume bateriile astea, că atunci e cam... Aoleu, aici sunt copaci mai apropiați și poate să apară de oriunde. Doamne, doar o pagină, măcar două. Și după poate să apară, să facă ce vrea el. Hai să merg drept acum. Acum am peștele la maxim. Sper să nu o casă. Da, sper să nu sar într-o dată, așa că se aude un sunet mai ciudat și nu prea
prea îmi place. În o casă și mai mereu când găsesc case așa în casă. Ce? Nu știu că e casa asta. Ce-o fi? Aoleu, aoleu, aoleu. E acolo, e acolo, e acolo, fugi, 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 nu. Oh. Nu apar să nu apar, dar nu nici măcar o pagină aici. Oleu, e afară, cred. Noi voi uita în spate. Fugi mă, că nu e nimic aici. Nu mă mai interesează ce o să alerg încolo, că din spate, l-am zis în spate. Oh. Așa, bun. Acolo văd acolo ceva. Am crezut că e capul lui. Deci, cam ciudat la față omul că... mă rog. Cam ciudat că nu are ochi, are și o gură ceva ca să... Da. Unde ești? 194. Sper să nu fie după chestia asta aici, că aici mor. Ce pagină, nu? Da, mi se pare că aici am mai fost. Să nu fie aici, nu. Oh. Încă am bat inima. Să vedem. Mă duc în dreapta sau în stânga. Bala, portocala. Doamne. Ce e acolo? O pagină? Opac. Și nenorocitul nici măcar nu mai apare acum să termin și eu. O pagină, asta e o pagină, sigur e o pagină. Să vedem repede și să... Ba da, fug. Scria can't run pe chestia aia. Uite că pot să fug. Dacă fug, nu văd în față și... Sigur o să apară nenorocitul. Gard. Nu! Iar gard. O, Doamne, parcă văd mai aici. Nu contează. Știți ce vreau să zic. Văd în chat. Prea mult întuneric. Haide mă, lumină. Deci dacă nu se face ziua. Jocul ăsta doar noapte. Două pagini. Aoleu, încolo. Nu vreau să mă duc în parte. Nici în partea asta, acolo. Oh, dar atât de greu le găsesc. Data trecută le-am găsit imediat și mi-a apărut în spate. Ale dreapta. Haide să mergem ușor așa. Până găsim... o pagină sau un nenorocit. Până atunci să ne închinăm, să mergem cu ochii închiși. Opa, am auzit ceva. Să nu fie aici. Ce acolo? Parcă se întunecă pe pas ce îl fac. Foarte ciudat. Oh. Doar ceață. Haide, știu că nu ești aici. Știu că nu găsim copagini și știu că încă o dată nu ești aici. De fapt să se la bala portocală. Dreapta e cu noroc. Nu. E ok, gard acolo. Sper să mi se termine bateria, că e cam nas. Oh, gard. Nu, trebuie să mă întorc. Niciodată să nu te întorci când te joci Slender. Totuși tentat să fac, nu. Nu, mai bine nu. Gard.
să mă întorc. Mă întorc. Ah. Oh, nu, unde e? Nu, nu. Ha! Am scăpat de el. Unde era nenorocitul că-i dau o lanternă în cap? Da, asta e bine să mergi încet. Ce am vrut să mă atace. Băga lanterna în ochi. Tot, nu găsesc nici o pagină. Nimic. Asta pentru că probabil mă uit doar în față și sper să nu apară nenorocitul ăla. Ce mă copac în pas? Probabil că de la ceață sau într-o altă dimensiune. 3 slender în pădure și eu care mi se va termina lanterna. Bateria la lanternă. Asta că e un drum principal că nu e iar aici. Și tot știm că drumurile principale duc spre iad. Să apară la... Haide mă, hai să alergăm. Deja am început să mă plictisesc. Tot am cheiat de găină. Într-un fel nu prea că... Care am lanterna asta și văd în față. Dar apare ăla... Atunci e buba. Întorc. Ah! Din spatele meu, fugi! Ah! Ah! Exact aici a apărut o bubă. Din spatele meu. Ah! Ah! Pleacă, văd aici. Simtem frica. Și fugi. Din spate. Ah! Ce? Din spatele meu nenorocit. Ah! Nu se poate. Să mă gândesc. Unde ești? Unde ești, mă? Arată-te. Partea nasoală e când te uiți pe un copac, așa, și ți apare sunetul ăsta de iarbă și melodia asta în slow motion, parcă de... Ce? Acolo cred că e... Haide, bă, și nicio pagină. Partea meu... Nu, fugi. Ăla ce mă urmărește de... Ăla e numai spatele meu. Fugi. Nu pot să cred că nu găsesc nicio pagină, nicio casă. De fapt nu prea vreau să găsesc o casă, că... Atunci... E cam ciudat că dacă e în spatele tău... Ce sunt astea? Pietre? Ce? Nu mai găsit în viața mea pietre, unde ești? Pietre. Nu e bine, dacă n-am găsit niciodată pietre, înseamnă că am terminat jocul și... E asta aici. Deci... Fugi, fugi. Am citit puțin miturile alea, e o secțiune, un buton sub play game în joc, dar nu știu, mi se par niște aberații. Ce e asta? Nu-i corect, trișează. Nu se face și nici măcar de pagini. 2 pagini, da, 2 pagini. Da. Oare cât timp a trecut când aleargă? Ia dă-te, mă. Cred că mă trola sau ceva, 2 pagini din 8. M-am învârtit în cerc, cred. Oricum, o să mai încerc să găsesc mai multe. Până atunci, la revedere.